Dacă în vreun loc îl chem pe Domnul, El vine. Și dacă ceva e frumos aici, este El. Slăvit să-i fie numele. Desigur, și noi ne bucurăm de fiecare din ce ne-am întâlnit cu grupul Raze de Lumină. Mă bucur să fiu iarăși împreună cu fratele păstor și cu dumneavoastră ceilalți. Și haideți, dacă Domnul a făcut posibilitatea aceasta, să ne mai învățăm din Biblie, din Scriptură. Putem fi mai buni. Din Biblie citind, avem ocazia să ne facem mai buni, mai curați, mai sfinți în fiecare zi. Dacă vei întreba pe un maestru într-un domeniu oarecare, ești bine pregătit? El va spune, da, sunt sigur că așa va spune. Dar dacă o să-l întrebi peste o lună, va spune, acum sunt și mai bine pregătit. Dacă vei apela la un medic de oftalmologie, de pildă, îți spune cum e pus, foarte bine pus la punct, cu laser te operezi. Dacă îl vei căuta peste un an, va spune acum, mă uit la dumneata și trece. Că deja e mai bun, s-a pregătit mai bine. Când e vorba de calea Domnului, de relația noastră cu Dumnezeu, noi în fiecare zi nu trebuie să coborâm, să fim mai răi, ci în fiecare zi să urcăm, să fim mai buni. Nu se ne dea putere la aceasta. Viața oricum trece. Zilele noastre se scurg. Anul 2012 s-a dus, am trecut în ăsta la alt. În 2012, nu s-a întâmplat nimic, dar poate se întâmplă anul ăsta. Ei, indiferent ce se întâmplă, eu trebuie să fiu găsit de Domnul, la starea la care El mă așteaptă, la locul la care El mă dorește, la statura la care El să spună despre mine că e bine. Domnul să ne binecuvinteze, așa să se întâmple. Amin. Textul acesta ne arată cum să-L slujim mai bine pe Domnul. Cum să slujim mai frumos înaintea Domnului. Cum să facem slujba așa încât Lui să-i placă. Domnul să ne ajute să vedem lucrurile acestea și să le aplicăm în viața noastră. În primul rând, atunci când vrei să slujești mai bine Domnului, va trebui să ții cont de primul aspect pe care îl spun și anume. Versetul 41 îl arată pe Domnul stând în fața visteriei și privind cu mare atenție ce se făcea acolo. Înțeleg de aici că înaintea Domnului slujirea mea, slujirea ta, ceea ce fac pentru El, este de mare importanță înaintea Lui. El nu va privi spre slujirea noastră întreagă. El nu-și va pleca urechea când mă rog să vadă cum am început. Sau dacă am zis amin la final. El, de slujirea mea, e așa de interesat încât se apleacă, se așează, rămâne acolo cât îi slujesc. Textul de aici, versetul 41, îl prezintă pe Domnul într-o situație, într-o stare care mă motivează, mă încurajează să-L slujesc din toată inima. Biblia spune că s-a dus Domnul la templu. Acolo era un timp de închinare prin dărnicie. Și Domnul nu s-a așezat deoparte, nu s-a așezat în spate, n-a privit din când în când la slujirea de acolo, ci Biblia spune, s-a așezat jos, în fața locului unde se sluja și se uita acolo. Ați observat cât interes avea Domnul pentru cei ce au venit acolo să slujească? Cât de mult interesa pe Domnul fiecare persoană care a venit acolo, încât s-a așezat, nu se uita. Doamne, ce mare ești Tu și cât de mult te uiți la mine și ești interesat de mine. Eu spun poate rugăciunea întreagă seara, că dacă tot a trecut o zi, hai să mă și rog. Și poate o spun repede, ca să am timp și să dorm pe urmă. Dar El, Domnul, e așa de interesat de rugăciunea ta, aia poate spusă întreagă, încât a deschis cerul să-ți asculte rugăciunea. Cum o spune? Poate îi cântăm câte o cântare din când în când, cu raze de lumină sau fără ei. Dar cântăm și noi. Lui așa de mult îi place să-i cânți.
încât atunci când tu îți deschizi gura, El se uită la tine, cum cânți și e gata să-ți asculte cântarea. Fii înțelept și slujește-L pe Domnul din toată inima, că El e interesat de slujirea ta. Și când știu asta, înaintea Domnului, voi sluji, voi interveni, voi lucra, nu ca să scap, ca să se termine, ca să-mi fac datoria, ci îl voi sluji pe Domnul știind că El apreciază ce fac. Nu știu câți ne-am numărat pașii venind la adunare, poate niciunul dintre noi, dar pentru El pașii tăi venind aici au fost așa de importanți, încât eu numărat. Și dacă ar vrea să ne spună câți pași am făcut de acasă până aici, i-ar spune exact că e un Dumnezeu interesat de slujirea ta. Nu știu câte lacrimi ai plâns, au fost aici 40 ceva de bilețele, poate chiar mai multe, am văzut de o parte din ele, pentru care probabil v-ați rugat înainte. Și noi le-am citit. Dar Domnul, pentru fiecare și-a făcut timp să-L vadă. Și dacă a fost vărsată vreo lacrimă, spune Scriptura, El pune lacrimile noastre în burduful Lui. Nu știu cât ai slujit înaintea Domnului, cât te-ai epuizat sau nu, cât ai intrat în slujire sau nu, dar înaintea Lui, fiecare picur de sudoare e notat. Că El e interesat de slujirea noastră, ne iubește și vrea să știe, vrea să fie acolo, se uită cu drag când cineva îi slujește. Doamne, atunci ajută-ne să te slujim din toată inima. Eu mă duc la serviciu și dumneavoastră faceți la fel. Când știu că mă privește cineva, ce fac? De pildă, dacă domnul director trece pe la noi prin laborator și se uită cum lucrăm, fac analize de fiecare dată și încerc să le fac bine. Dar dacă vine directorul să se uite, cât le mai învârt acolo și le măsor iar de 3-4 ori ca să gândească că e foarte bine. Și așa și este. Știu că se uită la ceva. El mă apreciază. Și dacă îmi zice, bravo, chiar a fost de calitate, dar drag mie că mi-a zis așa, că m-a apreciat. Poate de atâtea ori am făcut ceva acasă. Eu știu, am vopsit gardul de pildă. Dar dacă soția mea nu a văzut că l-am vopsit, l-am lăsat strâmnit, l-am îndreptat. Dar dacă a văzut că l-am vopsit, l-a făcut și drept, că cineva s-a uitat. Poate ai făcut o mâncare, dumneavoastră care sunteți soții și mame, Domnul să vă binecuvinteze. Și ai pus acolo atâta trudă, câți morcovi ai curățat și pe câți ai pus la coș și cât praz și ceapă ai mai tăiat. Dar dacă nimeni nu o zi nici măcar mulțumesc pentru câtă ciorbă ai făcut acolo, cum te-ai străduit altă dată? Așa ăștia, nu zic nici mersi. Dar dacă soțul s-a oprit de la prima lingură și a zis, da, bună, dar cum ai știut să o faci așa? Te asigur că data viitoare va fi cel puțin așa de bună. Pentru că atunci când se apreciază ce facem și noi suntem gata mai mult să facem bine. Iubiți credincioși, când e vorba de Dumnezeu, El nu uită, spune Biblia, și nu-i nedrept ca să treacă cu vederea ostenelile noastre. El nu privește doar întreagă. El nu se uită doar ca să vadă ce-i pe acolo. El atât de mult prețuiește slujirea noastră, rugăciunea noastră, oftatul nostru, suspinul nostru, încât e gata să se oprească, să te întrebe, să-ți răspundă, să-ți rezolve problema. E un Dumnezeu care s-a intitulat că-i Tatăl nostru, slăvit să fie numele. Și dacă Tata privește cu drag înspre tine, tu ca și copil al Lui, n-ar fi frumos să-L slujești nu așa de silă, că tot ți-o zis părinții sau tot ți-o spus cineva, să-L slujești din toată inima, că-i Tatăl tău, e Tatăl nostru, a Lui să fie slava în vecii vecilor. Și atât de interesat Domnul de noi, de fiecare, încât nu contează înaintea Lui că-i judecător, sau, mă rog, unul care duce gunoiul la nu știu unde, nu mai contează. Pentru El, toți suntem creatura mâinilor Lui. Între noi, da, ne mai uităm, ăla-i cu tare, înaintea Lui suntem egali, copiii Domnului. Și dacă îl strigă nenorocitul, El aude. Dacă îl strigă cel ce nu-i nenorocit, El aude. Dacă îi cântă unul fals, El înțelege când
cântarea. Dacă cântă unul profesionist, el și atunci o primește. Dacă postește unul bolnav, el și acela post îl apreciază. Dacă postește unul sănătos, pentru el și ăla e bun. Că-i tata și tata la copiii lui se uită cu drag, se uită cu iubire, apreciază slujirea. Atunci n-ar fi bine să slăbim pe Cel ce ne apreciază? N-ar fi bine să ne rugăm Celui ce ne aude? N-ar fi bine să postim în numele Celui ce răsplătește? Ba da, hai să slujim un Dumnezeu care apreciază slujirea noastră. Textul spune că Iisus a așezat jos și se uita acolo. Au venit mult, el s-a uitat la toți. Pentru el toți au fost scumpi, lui toți au fost dragi. Dar mă uit la un text în Scriptură și noastră l-aș citit când Domnul a trecut de la Ierihon spre Ierusalim, pe când să iasă, spune Biblia, din Ierihon, unul care era la margine, unul care era fără valoare, unul care era până la urmă cerșetor și bolnav, nu vedea. A început și el să strige: Doamne, dar oare m-a ascultat și pe mine? Știu că îi ascultă pe aia de lângă el. Știu că e zdrajea care o fă, dar oare de mine o să audă? Eu să ce mai păpiolatule? Dar oare ascultă și rugăciunea mea? Și a început Bartimeu să strige: Iisuse, Fiul lui David, ai milă și de mine. Mulți, spune Biblia, îl certau să tacă. Ce crezi tu, Bartimee? Că Iisus se oprește lângă tine? Cine ești tu? Tu care primești câte un ban să-ți iei o pâine, crezi că Iisus are timp pentru rugăciunea ta? Tu care nu știi să te rogi numai 3 vorbe, noi le-am citit, tu n-ai cum să citești. Noi spunem câte un ceas, că doar am citit prin ceasni, dar tu nici măcar nu vezi să citești. Crezi că Domnul Iisuse, ai milă și de mine. Și la un moment dat Iisus, care apreciază rugăciunea, care apreciază slujirea, în fața căruia suntem egali, s-a oprit în loc. De ce te oprești? Mă strigă cineva deoparte, mă cheamă, aud o rugăciune, aud pe cineva care știe 3 cuvinte, dar mă opresc să-l ascult. Cine e? E Bartimeu. Chemați-l aici la mine. Și vine Bartimeu. Ce să-ți fac? Să văd. Capătă-ți vederea, Bartimeu. Credința ta te-a mântuit. Și Biblia spune: Bartimeu, de aici înainte, după Iisus, știi de ce? A simțit și Bartimeu că pentru norod n-are valoare. Pentru săteni era un rebut. Pentru Hristos era un rod, era o binecuvântare, era unul de care Iisus s-a ocupat. N-ai vrea și tu să slujești pe unul care vrea să-l ascult, care vrea să-i cânti, să-i spui rugăciune? N-ai vrea să slujești pe unul care e gata să răspundă celor tale, care apreciază slujirea ta? De ce să cânți paharului? Că niciodată paharul nu te va răsplăti. Cântă-i Domnului, că El îți va înălța paharul izbăvirilor. De ce să cânți la curiaua lată când poți să-i cânți unui Dumnezeu care te ține în brațul lui atotputernic? De ce să slujești lumea sau păcatul sau pe diavol când poți să slujești un Dumnezeu care îți va răsplăti? Iisus apreciază slujirea ta. Atunci, hai motivați de aceste cuvinte. Să-i spunem din seara asta: Doamne, te vom sluji și noi, că înaintea ta avem valoare. Și adevăr asta nu e ceva ce sună frumos, e o realitate. Poate ai valoare în sat, că în mandatul ăsta ești ales. Poate ai valoare și celălalt, că încă ești tânăr, dar s-ar putea să treacă ani, s-ar putea să fii bolnav, s-ar putea firma ta să nu mai fie de calitate, s-ar putea sănătatea ta să te lase și să fii bolnav, s-ar putea atâtea. Cine va aprecia mai departe viața ta? Cine va spune și despre tine te iubesc? Eram într-o zi la azinul de bătrâni din satul mare și am luat acordeonul cu noi acolo, că ne-au dat voie înăuntru și am întrebat pe directoarea de acolo dacă e voie într-un salon unde sunt cei mai bolnavi. Și a zis: da, chiar e bine să vă duceți, că la ea nu pe mea are nimeni. Și am intrat într-un salon unde majoritatea erau pe pat întinși, paralizați.
am luat acordeonul și am cântat împreună cu mai mulți tineri câteva cântări. Printre cântările acelea am cântat și cântarea De n-ai la cine alerga, aleargă la Iisus. De n-ai cui spune durerea, să-i spui numai Lui, că nu-i nimeni așa ca El în lumea aceasta, nici mamă, tată, frați, surori să-ți poată ajuta. În timp ce noi cântam, Dumnezeu ne-a cercetat și pe noi și pe cei de acolo. Plângeam! Dar mi-a fost atrasă privirea de un pacient, de un bolnav, care stătea întins pe pat și la un moment dat avea o bâtă pe piept. Și am văzut că își mișcă bâta aceea. M-am uitat mai atent la el și știți ce făcea? Omul acela ștergea lacrimile cu bota. El nu-și putea duce mâna la ochi. El nu-și putea lua batista să șteargă lacrimile. El avea pe piept o botă și cu aia ștergea lacrimile la ochi. A fost șocat. Când a terminat cântarea, m-am dus la el. Și a zis, dumneavoastră, cum vă cheamă? Ce faceți? Cine sunteți? Și omul plângând mi-a spus așa, de o bună bucată de vreme sunt abandonat aici. Am fost și eu odată sănătos. Am fost și odată soț într-o familie. Am fost și odată tată la copii. Dar am căzut grav bolnav. Nu pot să mișc nici mâinile, nici capul, decât degetele. Și cu bâta asta mă mai ajut. Când plâng, îmi șterg cu bâta lacrimile. Când am nevoie să mișc eu pe aici, cu bâta aceea mă ajut. Atâta mi-e toată mângâierea mea. Omul i-am spus, cunosc pe unul care a promis o țară, care a promis o împărăție, unde nici lacrimi nu vor mai fi. Nu va trebui să ștergi lacrima cu bota, că El, Domnul, va șterge lacrimile din ochii celor ce aici au plâns slujindu-i. Din ochii celor ce aici au stat înaintea Domnului și în lacrimă sau în bucurie au știut să-i slujească. În ochii Lui tu ai valoare. Omul acela a plâns mai mult, dar m-am bucurat că am putut să-i spun de cineva care îl iubește. Drag prieten, frate, soră, tânăr sau om în vârstă, poate azi ești apreciat, poate azi te duci bine pe stradă, poate astăzi ești sănătos, poate azi ești bine, poate și mâine, dar îți spun ceva, mai mult decât oricine te iubește Iisus, te apreciază Iisus, El ține la tine și printre cei ce îl laudă, vrea Domnul să fii și tu, printre cei ce cântă, vrea Domnul să fii și tu, printre cei ce citesc cuvântul, vrea Domnul să fii și tu, printre cei ce își pleacă genunchii, vrea Domnul să te vadă și pe tine. Iisus apreciază slujirea ta. Atunci, Doamne, ajută-ne să te slujim, pentru că în ochii tăi avem valoare. Când îl slujești pe Domnul și vrei să faci lucrul acesta bine, va trebui să ții cont încă de un aspect. Citind aici cuvântul Domnului, am văzut încă ceva deosebit. Spune Biblia că nu doar Iisus stătea și se uita cu atenție la ce se făcea acolo, dar El urmărea ceva, și anume, se uita cum arunca norodul bani în visterie. Noi, toți de aici, dacă cineva îți face un cadou în bani, nu te vei uita în primul rând cum ți-a dat, ci cu siguranță te vei uita cât ți-a dat. Că așa gândim. Nu m-am dus niciodată la serviciu, când luam salariul, să întreb, auzi, cum îi dai? Pe card sau fără card? Asta era prea puțin important. Dar totdeauna mi-am luat fluturașul să văd cât? Ai, atât ți-am dat. E bine sau credeam că îmi dă mai mult? Pentru că noi cam așa calculăm cât. În ochii lui Dumnezeu lucrurile stau altfel. El nu se va uita prima dată cât slujești, ci mai întâi se va uita Domnul cum slujești. El nu se va uita cât ai stat pe genunchi. Că poți să stai și să adormi pe genunchi și atunci vei spune, am stat 3 ceasuri, drept că 2 ore 55 de minute am dormit. Da, am stat pe genunchi. Ei nu, El se va uita cum ai stat pe genunchi. El nu calculează mai întâi din punct de vedere al contabilității, ci mai întâi El calculează, El privește calitatea slujirii. Și acum cel de-al doilea aspect, când slujești pe Domnul, nu uita, El, Domnul, vrea calitate în slujire. Nu poți să-i cânt 2 ore dacă nu-i cânt din toată inima, îi cânt degeaba.
El vrea o cântare, dar cântată din toată inima. Dacă cânt și 2 ore din inimă, e minunat. Nu vrea rugăciuni spuse doar ca să umplu timpul. El vrea rugăciune care să deschidă cerul. Nu vrea o atitudine doar de fațadă, de imagine. Nu, el vrea de interior. A mustrat Domnul pe farisei din vremea lui și a zis, voi pe din afară, așa arătați, dar pe dinăuntru sunteți ca mormintele pline de murdărie. Pe din afară v-ați spoit, v-ați aranjat, dar dinăuntru. Și a zis, Domnul, așa ceva nu-mi place. El vrea calitate în slujire. De aceea mare atenție când îl slujești pe Domnul. Nu-l sluji oricum, ci cum vrea El. Când vrei să fii un om al Domnului, nu fi cum vrei tu, ci cum vrea Domnul. Nu ne pocăim oricum, ne pocăim cum vrea Domnul. Nu ne botezăm oricum, ne botezăm ca Domnul. Cum a făcut El, facem și noi. Noi slujim oricum, îi slujim cum vrea El. Doamne, ajută-ne atunci să te slujim de calitate, pentru că în ochii Lui calitatea are prioritate. De multe ori noi încercăm să-L mulțumim pe Domnul cu cantități. Să-i spune, dar băi, și ți-am dat și ție. El nu-i prisosit pe ce-i dau eu. Dacă eu nu-i cânt, îi cântă stelele de pe cer. Dar dacă îi cânt și eu cu stelele împreună, e bine de mine și e spre slava Lui. El nu vrea cineva din Chiraleu să-L roage, că roagă atâția mii și miliarde se închine. S-a uitat prorocul Isaia la el în templu, pe când el era numai singur Isaia acolo și a rămas șocat că în jurul lui Dumnezeu zburau heruvim și serafim și toți strigau, Sfânt, Sfânt, Sfânt e Domnul, tot pământul e plin de mărirea Lui. Și a rămas Isaia, oarecum stupefiat, uită-te cât are el, slujitor, spune Scriptura, el își face din flăcări de foc. Pe el îl slujește și picurul de ploaie. Dacă el spune să se oprească, se oprește. Pe el îl slujește soarele care răsare. Prin urmare, el vrea și tu să-l slujești, dar de calitate, cum vrea el. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Aminteam aici de botez și revin puțin la gândul acesta. Toți că suntem aici, vom spune, ne-am botezat. Și unii și alții. Și am spus mai înainte, nu vrea Domnul doar un botez acolo. El vrea cum vrea Domnul, cum îi place Lui. Și vreau să vedeți cum îi place Domnului. Biblia spune că Domnul Iisus, la vârsta maturității, 30 de ani, s-a dus la râul Iordan. În râu, în apă, era un om. Numele lui îl știți, Ioan Botezătorul. Ioan ăsta nu era îmbrăcat frumos. Eu știu că vin aici și mă întâlnesc cu fratele Domnul să mă binecuvintează și cu dumneavoastră m-am îmbrăcat așa cât de cât bine. Dar Ioan s-ar fi îmbrăcat și el bine, dar n-avea cu ce. În râu era îmbrăcat Ioan cu haină de păr de cămilă. Asta era haina lui. Dar nu plan așa să-ți fie neten. De aici înțapă. Am avut și odată ceva pe mine de lână. Atâta mă înțăpa că nu era bine. Știu eu, făcut acolo, prelucrat. Ioan era îmbrăcat cu haină de păr de cămilă. Mâncarea lui Ioan nu era una de care să-ți fie ție poftă. Spune Biblia că mânca cosaș, lăcustele alea care taie iarba când îi secetă și miere sălbatică. Ei bine, la omul ăsta, la Ioan, în haină de păr, omul care mânca lăcuste, pe mal a venit Iisus la el. Doamne, dar tu n-ai pretenții, nu. Cum vrea Domnul? Dar nu vrei un alt botezător. Tu ai putea să-l chem pe Arhanghelul Mihail să te boteze. Nu. El face cum îi place lui Dumnezeu. Și coboară Iisus în râu. Și când îl vede Ioan, îi strigă, dar nu-ți vrednic să te botezi. Uită-te la mine. Eu nu-ți vrednic să-ți dezleg încălțămintea Ioane. Trebuie împlinit tot ce îi scris. Cum îi scris trebuie să facem. Nu cum vrei tu, Ioan, nici măcar cum vreau eu, ci cum vrea Tatăl care m-a trimis. Și atunci Ioan l-a lăsat, l-a botezat pe Domnul.
Domnul, când s-a ridicat Hristos din apă, din cer, s-a auzit un glas care zicea: acesta e Fiul meu prea iubit, în care îmi găsesc toată plăcerea. Și în altă parte, cuvântul Domnului spune: de El să ascultați, cu alte cuvinte, ca El să faceți. Cum să mă botez? Ca Domnul Iisus Hristos. Cum să-L slujesc? Cum vrea El? Că El, Domnul, vrea calitate în slujire. De aceea, haideți să nu ne înșelăm slujindu-L oricum. Și eu, și tu, da, cum vrea El. Nu cum ne dictează, cum mi se pare cuiva, cum cineva ne-a trasat o direcție sau alta. Înaintea noastră trebuie să meargă Iisus Hristos. Și noi, pe urmele Lui, spune Apostolul Pavel Iocan, pe urmele Lui Hristos. Doamne, ajută-ne cum vrei Tu. Vă spuneam că lucrez într-un laborator și am avut o experiență, mai ales în primele zile de practică. Am mai spus lucrul ăsta în altă parte. Și mi-am propus și eu să recoltez. Acum, sigur că, printre altele, veți și asta, să iei sânge. Și am zis: uite, astăzi fac și eu curaj și o să iau sânge. Și am ales de pe hol o doamnă care stătea la rând și m-am gândit eu, uite, la aia iau în sânge, că mi se părea așa tare palidă și mă gândeam că e bolnavă rău și dacă, mă rog, nu-i face foarte bine, măcar nu o să strige tare. M-am înșelat că o striga foarte tare. Dar de ce? Am chemat-o înăuntru. Am pus să iau loc. I-am luat bilete, am citit, da, cam atâtea, trebuie în câteva din ele să iau. I-am pus garou, am dezinfectat, am luat tacul și dă-i. După sânge, că doar de-aia îmi trebuia. Problema era alta. N-am ținut cont de un principiu de acolo, de la tehnica recoltării. Trebuie palpat locul. Să simți unde-i vena, să-i simți traiectul ei, cât e de adâncă, cât e de la suprafață și în funcție de asta să mergi cu apa. Păi nu te duci perpendicular pe venă, te duci pe traseul ei. Eu am la tacul, doar de cât eu m-am înțăpat și mi-a curs sânge. Doar nu-i mare lucru. Ei, de data asta nu curgea sânge. Pentru că nu m-am dus cum trebuia. Și m-am dus eu cu acum în jos. Poate că în jos iasă, că o fi mai adânc de acolo, dar n-a ieșit nici de acolo. Poate dintr-o parte. Și săraca femeie, chinuindu-i eu cu acul pe acolo, am ajuns la ceva terminații nervoase, că a durut-o rău. Și a strigat: săriți că ăsta mă omoară. Nu vroiam să o omor. Eu vreau să iau sânge, să ajung să-i facem analizele. Dar n-am făcut cum trebuia. N-am făcut cum era teoria, cum era scris. Și greșeala a fost una care mi-a fost rușine. Am dat deoparte, n-am îndrăznit multă vreme să mai recoltez sânge. Acum recoltez la cine vrea, că fac cum scrie. Când e vorba de a sluji pe Domnul. Mulți dintre noi procedați cum eu la început. Cum credem? Slujim și noi, doar și părinții noștri au făcut așa. Doar neamul nostru face așa, dragul meu. Tu nu faci nici ca neamul, nici ca părinții. Tu fă cum vrea Domnul. Că El are dreptul să traseze, să meargă și noi după El. Haideți să-L slujim de calitate. Dumnezeu să ne dea putere, așa să facem. Când e vorba de a sluji pe Domnul, nu uita. În ochii Lui tu ai valoare, slujește-L. El vrea să-ți răsplătească, El apreciază slujirea ta. Când e vorba de a-L sluji pe Domnul, nu uita, tu slujește-L de calitate, cum vrea El, cum scrie, cum ne-a trasat aici direcțiile. Doamne, ajută-ne așa să mergem. Când e vorba de a-L sluji